Pregătiți? Ana? Vezi? Da. Minutul începe să curgă acum. Fără să arătăm. Pas. Studenți, mergi undeva să... Universitate. Nu? Școală. E Profesor. foarte liniștit. Timid. Inteligent. Tocilar. Nu. E liniște. Pas, Da, pas. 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 Caună. Ultimul pas. Ok, când trezesc dimineața, ce fac? Mă scarpin. Nu? Mă întind. După am spălat dinți, înainte să spăl dinți, ce faci? Mă întind și beau cafea. Ce nu avem voie să facem aici? Nu avem 10 voie secunde. să ne spălăm. Cu ce? Cu săpun. Cu? Cu șampon. Cu dracu să mă ia. Și s-a terminat Nu punctul. știu. Iată. Biblioteca a fost, dar Biblioteca nu știu, era- am încercat, ce să mai Un spun? cuvânt ghicit de Hai, războinici. nu mai Mergem la comentat, faimoși. mai ales De la cu- faimoși, perechea Emil Rengle și Elena Chiriac, invitați în arenă. Acolo mergi. Scorul este 4-2 pentru faimoși. Emil Rengle va încerca să-i transmită Elenei Chiriac cuvântul corect, pe care ea trebuie să-l spună. E nevoie de un singur cuvânt ghicit și punctul merge la faimoși. Și minutul curge acum. Te înțeapă, zboară. Insectă. Da, Țânțar. e mică. Albină. Da. Albină, cuvânt ghicit. Albină, punctul merge la faimoși. 4-3 pentru războinici. Bravo! 4-3 pentru războinici.